Dragii mei, bine ați venit la Taroterapia. Astăzi vom face o citire pentru cei dintre voi care sunt interesați de o anumită persoană. Explorăm ce ar putea să se întâmple în perioada următoare între tine și această persoană. Avem o citire generală. Vă invit să luați de aici ce simțiți voi că se potrivește. Și avem o citire fără timp. Contează momentul în care ascultați acest mesaj, nu momentul când a fost publicat. Ce se întâmplă în perioada următoare între tine și această persoană? Vorbim aici despre două persoane care sunt îngrijorate. Două persoane care se gândesc că o anumită situație se apropie de final sau a ajuns deja la final. Avem de asemenea două persoane care se gândesc la cel puțin două variante sau mai vorbim aici despre niște persoane care au în minte că drumul rămas de parcurs ar fi încă lung. Drumul rămas de parcurs până la o îmbunătățire a situației. Așadar, vorbim aici despre un cuplu în care lucrurile acum nu sunt chiar roz și fiecare dintre aceste două persoane stă pe gânduri în legătură cu o discuție care nu a avut loc, cu o decizie care nu a fost finalizată, cu o hotărâre care trebuie luată și care este amânată. Vorbim despre două persoane care nu se simt în largul lor, două persoane care simt că această relație este constrânsă, că această relație nu are parte de toate condițiile favorabile pentru a se dezvolta, pentru a progresa sau pentru a ajunge la o etapă ulterioară. Vorbim de asemenea aici despre persoane care în ultima perioadă s-au cam ocupat mai mult cu munca sau cu casa sau copiii sau de două persoane care s-au lăsat prinse de vârtejul evenimentelor. Ceva nou de asemenea ce apare între tine și el sau ea. Haideți să vedem mai departe. Ceea ce voi nu știți în legătură cu această conexiune este că există o influență din partea unor persoane mai în vârstă care pot fi părinții tăi sau părinții acestei persoane sau niște persoane importante din anturajul tău sau din anturajul persoanei despre care tu întrebi. Aceste două persoane par să aibă un cuvânt decisiv în legătură cu ceva ce se întâmplă în perioada următoare. Vorbim de asemenea despre o persoană care poartă uniformă sau vorbim despre o persoană într-un rol important, într-o poziție importantă, care ar putea să dea o mână de ajutor. Sunt curioasă cum rezonează cu voi până acum. Interesant că ceea ce apare aici se referă la povestea voastră. Se referă la doi îndrăgostiți care au avut planuri mari, care au planificat de asemenea o călătorie de viață împreună, care și-au dorit să construiască și în lumea materială și să aducă niște rezultate importante la lumină ca urmare a acestui parteneriat. Așadar, ceea ce se vede aici este de fapt potențialul unei relații foarte serioase, potențialul solidității dintre voi doi, dar care deocamdată pare să fi fost ignorat, pare să fi fost lăsat undeva în urmă. Haideți să explorăm mai departe ce apare în perioada următoare între tine și această persoană. Și a sărit aici acest as de monede, care vorbește tocmai despre o idee ce poate fi concretizată între tine și persoana care te interesează. S-ar putea să aveți niște convorbiri interesante
în legătură cu o ocazie deosebită, în legătură cu o oportunitate, în legătură cu ceva ce vă bucură sau vă deschide niște porți noi. Avem și această carte care se referă, iată, la o întâlnire dintre două persoane care trebuie să se protejeze de ceilalți sau două persoane care au nevoie de un spațiu deosebit pentru a putea fi împreună. Două persoane care nu se regăsesc cumva decât pe un teren protejat, ferit, ascuns. În anumite cazuri aici vorbim despre o relație care nu este făcută încă publică, o relație care nu este trăită în văzul lumii. Două persoane care de asemenea se pot întâlni după ce au avut o separare, după ce au trăit o perioadă la distanță sau au avut o perioadă în care nu au comunicat deloc. De asemenea, vorbim despre o carte a dorului. Aceste două persoane simt dor una față de cealaltă. Până acum au apărut semne de pământ, Taur, Capricorn sau Fecioară, care interacționează cu semne de aer, Balanță, Vărsător sau Gemeni. Haideți să vedem mai departe ce se anunță pentru voi doi în perioada următoare. Cineva se întoarce acasă. Avem de 2 ori cifra 10. Un ciclu se închide și ceva nou apare la orizont. Iată aici ceva interacțiuni dintre semne de apă cu semne de aer. Vorbim așadar despre cineva care se întoarce acasă, cineva care simte dorul de casă sau cineva care simte dorul pentru relația voastră sau așa cum arăta ea odată. Acasă unde lucrurile, iată, pot fi din nou funcționale. Acasă unde mâncarea este pe foc. Cineva este așteptat acasă, chiar vă rog să-mi spuneți cum rezonează. Avem aici persoane care sunt născute pe 20, 30 sau pe 10 sau persoane născute în luna octombrie. Mai vorbim de asemenea despre persoane care sunt născute pe 13, 16, 25, pe data de 7, pe data de 30 sau pe data de 21. Vorbim aici de asemenea despre un cuplu în care cele două persoane se țin destul de tare pe pozițiile lor. Două persoane care ajung la conflict foarte repede. Două persoane care ajung să se certe din nimic. Vorbim despre două persoane care poate vin din medii diferite, care vin poate din țări diferite, care vorbesc limbi diferite sau două persoane care au o structură de personalitate foarte diferită. Așadar, e ca și cum voi ați fost împiedicați de diverse probleme sau cel puțin unul dintre voi a încercat să se gândească prea mult la situație și lucrurile au devenit foarte reci. Una dintre aceste două persoane simt că a luat niște decizii nepotrivite sau a trădat, a plecat, a mințit, a înșelat, dar a încercat să se întoarcă și în același timp poate că nu a luptat suficient sau n-a demonstrat încă suficient. Și totuși avem acest final de ciclu, spuneam, și promisiunea unui nou început. Putem vorbi despre cineva care efectiv se întoarce acasă, cineva care reia o relație. Putem vorbi despre o reconciliere, despre o împăcare. Putem vorbi de asemenea despre o persoană care lasă la o parte ceva pentru a se apropia de tine. Explorăm mai departe. Mai avem aici pe cineva din Balanță sau din Taur, sau avem pe cineva din Taur care interacționează cu cineva dintr-un alt semn de pământ. Avem o femeie care stă pe gânduri, o femeie care își pune întrebări, o femeie care poate se afundă foarte mult în muncă
pentru a uita de un final, pentru a uita de o despărțire sau pentru a uita de o situație foarte dificilă. Așadar, haideți să vedem ce-i cu această femeie. O femeie care a intrat în conflict cu o altă femeie sau o femeie care este geloasă, care își pune aceste semne de întrebare pentru că nu mai are încredere în partenerul său. O femeie care ar vrea să capete adevărul, o femeie care vrea niște răspunsuri urgent. De asemenea, o situație care este ținută pe loc, o situație care atârnă, o situație parțială. S-ar putea ca unii dintre voi să aveți deja niște răspunsuri sau să aveți deja niște idei sau să vă vină niște idei în perioada următoare și parcă mai aveți de făcut totuși ceva pași până la soluția finală. Explorăm mai departe. Această persoană pe care tu ai în minte, ce ar putea să facă în perioada următoare vis-a-vis de tine? Această persoană s-ar putea să-ți spună că este foarte, foarte greu, că are de muncă foarte mult, că lucrurile din jurul său nu stau bine sau ți-ar putea spune de asemenea că tu i-ai pus prea multe obstacole, că i-ai dat niște sarcini aproape imposibile, că trebuie să rezolve niște lucruri și n-are nici cea mai mică idee cum ar putea să o facă. Această persoană s-ar putea să-ți spună că are nevoie de mai mult ajutor din partea ta sau că vrea din partea ta să-i explici ceva mai clar. Ar vrea ca tu să nu mai blochezi lucrurile sau calea. Haideți să aflăm mai multe detalii. O transformare, o veste, un spion, avem pe cineva care stă toată ziua pe telefon și studiază contul tău, profilul tău, cineva din trecut pentru unii dintre voi, cineva cu care ați rupt legătura sau cineva care întreabă în jur ca să afle informații noi despre tine, o revenire neașteptată sau un mesaj, un telefon pe care s-ar putea să le primiți seara sau pe timpul nopții. Vorbim aici de asemenea despre o întâlnire între cineva în Rac sau cineva în Scorpion cu cineva în Capricorn sau cu cineva în Vărsător. Ce-i cu această persoană? Ce gândește? Ce simte? Ce intenționează cu tine? O persoană care menține o perioadă de tăcere, o persoană care după această perioadă de tăcere sau după această pauză, după această perioadă de aparentă inacțiune, pare să înceapă să-ți scrie din nou, pare să intre din nou în contact cu tine. De asemenea, această persoană care pe neașteptate se urcă în ceva, într-un mijloc de transport, oricare ar fi el, și care s-ar putea să vină către tine destul de repede. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare pentru citiri personalizate, meditații audio, cărți audio, cursuri de tarot. Te aștept pe site-ul www.taroterapia.ro. Abonează-te, dă un like și lasă un comentariu dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine.